guys, eu sunt Puffy, da, eu o să se blocheze videoul acesta, o să facem un clip în care o să dau note persoanelor de la blog, pentru că am blocat pe foarte mulți oameni, nu știu mulți, dar hai să zicem că na, i-am blocat pe unii, da, deci așa, mă cheamă, dacă vreți să da, dacă vrei și codul meu e ăsta, să arăt, aici, na, asta e profilul meu, asta e codul meu și da. Dacă vreți să arăt mai bine, stați că am intrat aici în greșeală. Nu știu de ce tot intru acolo, dar nu știu cum am reușit să intru, da. Adică am apăsat pe 100 din greșeală, da. Ok, deci acesta, aici scrie goodbye, aici Aurica, da, inimă, da. Deci da. Ok, deci eu am omul ăsta. O să merg prin camerele, adică nu mai merg prin camerele, da. Hai să începem. Acesta e BFF meu, da. Deci hai să începem. Deci de la cine încep, mamă? De la ăsta, fata asta, nu știu cum să-i zic. Nu, eu nu mă scriu asta. Îi voi da nota, scuze, dar o să-ți dau 9, pentru că da. Dar îmi pare rău că nu ți-am dat 10, dar e mare și 9, da. Scuze că ți-am dat bloc, dar îți urăsc hainele, ceva gen... O să-ți dau nota 10, că ai fost o prietenă de minune, dar îmi pare rău. Hai mă, ieși. Am dat-o acolo în greșeală. Bun, acum la Shadows Dragon. Bun. 26, numărul 20. Ce fac? Bă, ce scriu nu pot să fac de asta. Ok, o să-ți dau nota 3. Pentru că mi-ai dat și tot blog normal. Adică 1. O să-ți dau 1 pentru că nu știu câți bani ai dat pe asta, pentru că mi faci ciudă. Da, îmi faci mai mult ciudă, ăștia care au de astea, dar eu n-am bani așa de mulți. Ok, bă, faptul e că n-am. Ok, deci aici o să dăm nota 10, normal. Bun, acum la Chris, o să-i dau mafia tare în gură. Să moară Vita, ce-ai cuptat la ăla de acolo? Doamne, mor. Mă, deci cred că-ți dau 2. Puh, ia-ți 2 ăsta, du-te dracu, te dracu. Hai că scuze că am ușurat, dar nu, o urăsc, deci nu mă las niciodată și am ușurat foarte rău. Stai că nu te vor... îmi cer scuze, fată, dar cred că n-am. Da. Le dau bloc la ăștia care n-au intrat și la ăștia care mi-au dat un și îi caut un mesaj pe acolo, da. Deci o să-ți dau 10, că a fost o minune. Puh. Acum bad girl. Așa zice. Deci îmi pare foarte rău. Dacă veți acest videoclip, îmi pare foarte rău că ți-am dat bloc. Adică dacă vezi tu da, zic Sebi, nu știu cum să zic asta. Ok, deci îmi pare rău, Sebi, că i-am dat bloc tale, dar na, asta e. Nu, hai că îți dau 10. Oricum, nu-i nimic. Hai mă, ieși de acolo. Oricum, ăsta, când filmez, se blochează foarte rău. Ok, eu i-am dat blocul ăsta, că nu știu ce mi-a scris, te iubesc în privat. Când eram acolo, bă, asta e cea mai oribilă mapă, adică clubul, tu. Ok, o să-ți dau 5, chiar dacă e acolo 5, adică 5 și nimeni, da. O să-ți iau și, nu, iar nu să pot asta. O să-ți, adică 5, ok, ok. Acum lui Maeria, domne, nici măcar nu știu ce înseamnă Maeria. Coie mor, bă, dar și urâtă e asta. În fine, îți dau 2 omnifere. Că mai băgat într-o zi în ceartă, da. Ruby, Regina, Maria, Ioana, ai, lasă-mi. Dacă vezi acest clip, te rog să nu mă spui măta, domne. Scuze că iar înjur. What the fuck, are doar un prieten. Nu, deci îmi pare foarte rău. Nu înțeleg asta. Bă, nu te la.
Not la. Mamă, nu înțeleg asta, bă. E de aici. Tu, marea viața mea. Ok. Scuzați că am vocea așa parte, pentru, așa de, nu știu, pentru că sunt răcită. Așa zic eu, că sunt răcită. Bun, deși această fată i-am zis nebună și asta vreau să facem 20 de inime, babelor. Măcar că asta e poate online ăla. Dar side, păi era bine să, da, nici m-am scolat pe la vreo, nu știu cât. Bă. Con Supreme, boy, what the fuck? Nu, hai că dau 5 sau 4. Hai 4. Bun, acum ducem, deci da. Lasă, nu mai zic asta. Dar hai că dau și la câinele ăsta ceva. Chiar dacă sunt pe firma ta. Sper să primesc, să primez asta, să vă abonați, să dați link, doamne. O să postez de acum, dar nu mai postez cu cacea, că celelalte clipuri le-am șters pentru că mi s-a făcut o eroare, știți voi. Ok, hai că vă las, ba, o să mă apuc și mai încolo de teme și eu. Dar hai că azi o să mai postez încă ceva și încă ceva și încă ceva, doamne, să nu se blocheze, doamne, bye!